Întrebări directe, Verde în față, dezbateri incitante, cărțile pe față, confruntări politice, adevărata față, discuții aprinse, schimbări la față. dialog cu cetățenii. Ieși în față. Important este să fii de față. Doamnelor și domnilor, începe Ora Adevărului cu Marius Gangan. Să rămâne, doamnelor și domnișoarelor, și bine v-am regăsit, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Ora Adevărului. O emisiune pe care o realizăm înainte cu o zi de sărbătoarea Lugojului. 20 decembrie 1989, ziua în care revoluționarii lugojeni au declarat orașul nostru al doilea oraș liber al Revoluției Române. Se împlinesc 25 de ani, așadar, de la Revoluția Română. Și această emisiune o dedicăm acestor oameni extraordinari și, în primul rând, martirilor lugojeni: Valentin Rosada, Daniel Brocea și Norbert Pongraț. Tineri care și-au dat viața pentru ca noi, astăzi, să putem să vorbim liberi, iată, să putem să vorbim într-o emisiune de televiziune, să putem să vorbim în familiile noastre, cu prietenii, pe stradă, tot ceea ce credem noi de cuvință, fără a avea frică de nimic. Se întâmplă ca atunci când avem astfel de mari sărbători să ne gândim la ce s-a întâmplat atunci. Și în realizarea acestei emisiuni, în ultimii ani, ați văzut, am încercat să aducem în atenție practic cam tot ceea ce s-a întâmplat în Lugoj în zilele Revoluției. Anul trecut am realizat chiar o emisiune care mă bucur că a fost foarte bine primită și care, pentru prima dată, poate, un post de televiziune a realizat, pot să spun, aproape minut cu minut, în ordine cronologică, la locul faptei, cum spunem noi, ceea ce s-a întâmplat începând cu data de 18, 19 mai ales, 20, 21 decembrie aici la Lugoj. Atunci, anul trecut, ați putut vedea în acea emisiune, am fost înconjurat de revoluționarii lugojeni, de adevărații revoluționari lugojeni. M-am gândit că ar fi foarte nimerit ca astăzi, cum spuneam, în ajun de 20 decembrie, de ziua Lugojului, să purtăm un dialog cu cel care a fost printre participanții Revoluției din 1989 de aici din Lugoj. Un lugojan de-a nostru, dar mai mult decât atât. Un jurnalist, un om care, prin tot ceea ce a făcut după 1989, a încercat, atât în organizația de revoluționari din care face parte, cât și din punct de vedere jurnalistic, prin investigații, să aducă în atenția dumneavoastră, în atenția tuturor lugojenilor, dar, de ce nu, a întregii zone a Banatului, a României, ceea ce s-a întâmplat aici și nu ceea ce se presupune a se fi întâmplat. Este vorba de Nicolae Toma, căruia îi mulțumesc din suflet și de această dată că este alături de noi. Tomiță, îmi permit să îți spun, Tomiță, ne cunoaștem de atâta vreme, suntem jurnaliști la fel de 25 de ani, ca să spunem așa, și eu mă bucur tare mult că mi-ai dat prilejul să purtăm astăzi o discuție, pentru că trebuie să le spunem tuturor celor care ne privesc, prietenilor noștri, întâlnirea noastră de astăzi nu este o întâlnire, ca să spun așa, obișnuită. Nu este o întâlnire în care noi am mai făcut emisiuni, am mai prezentat, așa cum am spus, ceea ce s-a întâmplat în Lugoj. Nu. Întâlnirea de astăzi este dedicată unei lucrări, a unei cărți, care este în curs de tipărire și care, tu o să ne spui, probabil în ianuarie va fi scoasă.
O carte pe care eu o consider de referință, o carte despre Revoluția Lugojană și nu numai, o carte care poartă titlul Lugoj, 20 decembrie 1989, Revoluție, adevăr, dezinformare, impostori, o carte care, credeți-mă, dragii mei, cred că este cea mai bună lucrare despre Revoluția Lugojană care s-a scris. Cel puțin cea mai bună pe care eu am citit-o. Poate că s-au scris și alte cărți pe care eu nu le-am citit despre Revoluția Lugojană. Această carte poate sta, ca să spun așa, cu onoare, cu mândrie lugojană, mai adaug eu, în oricare bibliotecă a oricărui școli, a oricărui liceu din municipiul nostru. Categoric că ea va avea locul ei în biblioteca municipală, pentru că eu o consider o lucrare cu caracter de document, o lucrare, chiar aș putea spune, științifică, pentru că nu mai este vorba despre ce crede un participant al Revoluției Lugojene, ce crede poate un jurnalist că s-a întâmplat, ci tot ce este scris aici nu se bazează decât pe documente. Ba mai mult, o să vedeți în timpul discuției noastre, această carte este, ca să spun așa, un corolar. Adică, citind această carte, înțelegi poate cel mai bine contextul în care a avut loc această revoluție, ce a fost în 1989 în România, ce a însemnat începând de la, ca să spun așa, instituțiile statului socialist de atunci, începând cu miliția de atunci, cu securitatea, cu armata, cu alte instituții, cu conducerea de partid și de stat, cum se spunea la vremea respectivă, de la nivel central, la nivel județean, până la nivel local. Apoi se arată foarte clar, cu date, cu ore chiar, momente care au existat și care s-au întâmplat în cadrul Revoluției de aici, de la noi, din Lugoj. Pe de altă parte, aș începe, dragă Tomiță, și am să citesc. Capitolul 2 începe chiar așa. În fiecare capitol ai câteva lucruri, poate de esență, care fac o sinteză a ceea ce înseamnă, ce a însemnat Revoluția în general, dar și Revoluția Lugojană, categoric. Și am găsit că ceea ce tu ai încercat la fiecare început de capitol, în unele capitole, chiar la sfârșit de capitol, ai încheiat astfel, dau o anumită înțelegere profundă, dacă pot eu să spun, în câteva cuvinte, luate, iată, de către cei care au scris despre Revoluție, care au participat la Revoluție, care au realizat emisiuni, și aici mă includ chiar pe mine și vreau să-ți mulțumesc aici în fața tuturor celor care ne urmăresc și prietenilor mei, că ai considerat necesar și chiar ai gândit că poate să fie ceea ce am spus eu în acea emisiune de anul trecut, chiar ca o mărturie și chiar ca lucruri care sunt fundamentale pentru ceea ce a însemnat Revoluția de la Lugoj. Și încep discuția noastră cu ceea ce ai scris tu la începutul capitolului 2. Revoluția română din decembrie 1989 a constituit cel mai important moment al istoriei României din ultimii 50 de ani. Din 22 decembrie 1989, indiferent de teoria asupra naturii evenimentelor, după unii revoluție, după alții revoltă, ori lovitură de stat, avem o nouă realitate, o lume nouă. Este ceea ce a spus Ion Bucur, un reputat istoric, în Cartea Represiunii, scoasă 1989, scoasă la editura IRRD București în 2012, la pagina 11. Și apoi ai continuat cu ceea ce am spus eu, nici nu știu dacă aș putea astăzi, iată, în asemenea moment, într-o astfel de emisiune, să spun lucruri pe care atunci le-am spus atât de concis. Iată ce spuneam și mă bucur tare mult și sunt emoționat că ai găsit de cuvință să treci ce am spus eu atunci în această emisiune aici. Și spuneam așa: lugojenii, referitor la Revoluția de la Lugoj, lugojenii, mă refer la cei care s-au născut după 1990,
Categoric că nu știu, poate doar din poze sau din poveștile părinților sau ale bunicilor. În 25 de ani s-au spus tot felul de aberații, pline de prostii, de scenarii, că vezi, Doamne, că între revoluționari au fost cei de la securitate și că nu este nimic adevărat din ceea ce a însemnat Revoluția. Revoluția nu a fost făcută de securitate, nici de KGB și nici de CIA. Revoluția a fost făcută de lugojeni, de revoluționari, de tineri, de bătrâni, de oameni care s-au adunat și care au fost hotărâți să schimbe ceva în România. Să fie clar, Revoluția din decembrie 1989 nu a fost făcută de alții din afară, a fost făcută de oamenii de aici din țară și mai ales Revoluția din Lugoj a fost făcută de lugojenii adevărați, de lugojenii care s-au născut aici, au trăit aici și împreună cu familiile lor, cu copiii lor, au făcut această revoluție. Te rog, Tomiță. M-am gândit să intercalez dintre capitole cu niște citate foarte importante. De fapt, aceste citate sunt premergătoare ce urmează. Așa cum ai sesizat, ele reprezintă esența capitolului în sine, în care demonstram că lugojenii au ieșit din propria inițiativă în stradă fără să fie, cum se spun, mânați din urmă. Când am scris cartea, m-am gândit la doar 5 capitole, dar în final au ajuns 7 capitole, pentru că m-am gândit să pun la capitolul 7 la anexe și anumite articole din presă și anumite documente, respectiv raportul SRI, sau care se referea la Revoluția Română. Deși raportul SRI a apărut în 1994, eu am descoperit că tot ce au declarat în faza de cercetare penală la Timișoara, la procesul la Timișoara, au renegat. Adevărul este că ce au declarat în faza de cercetare penală n-am mai recunoscut nici în fața judecătorului. Cred că ar trebui să încep cum a început ideea. Asta aș vrea să te întreb și mă bucur că te-ai gândit și tu să începem. Cred că ar fi foarte important pentru cei care ne urmăresc să spui de unde ți-a venit ideea asta de a concepe o astfel de lucrare, cum spuneam, care este document, este știință, este realitate și este, ca să spunem așa, poate fi un obiect de studiu, de cercetare. Pentru oricine dorește ca să înțeleagă și să afle adevărul despre Revoluție în general, dar în primul rând despre Revoluția Logojană. Ideea lucrării mi-a venit când am terminat facultatea de jurnalism la Arad, la Universitatea de Vest Vasile Goldiș. Am primit o listă cu lucrările de licență. M-am uitat și i-am spus profesoarei mele, Groza, care este editoare la jurnalul Rădean Postul Adevărul, că pe mine nu mă reprezintă temele respective. Și atunci ea mi-a spus, ținând cont că ești un elev, student eminent, vom vorbi cu decanul să alegi subiectul care îl vrei tu. Și atunci subiectul lucrării a fost tehnici de investigație jurnalistică, a fost Lugoj al doilea oraș liber, cu semnul întrebare. Și de aici a pornit lucreul lucrării. Și tot m-am documentat și am amânat licența cu vreo 2 ani. În 2 ani tot am adunat, tot am fost nemulțumit. I-a spus, tu ce vrei să faci? Îi zic eu, în final, cred că scot o carte. Și am început o cercetare cu acribie. Am fost la Institutul Revoluției Române, am fost la Memorialul Revoluției de la Timișoara, am fost la parchetul militar, am fost chiar și la Poliția Județeană. Am căutat folosindu-mă de acreditările mele la Ministerul de Interne și la Ministerul de Justiție. Le-am adunat și până anul acesta, până în martie, nu m-am apucat așa mare să scriu. Lucrarea mea mi-am terminat-o, care era mult mai mică de deci, ca să spunem așa, lucrarea ta de diplomă a fost un sâmbure. Un sâmbure, exact.
Și cred că totuși, cum am mai vorbit, o mare calitate a mea, eu am văzut cum trebuie să arate dinainte. Foarte interesant, da. Deci, asta am observat și când lucram la ziarul Draperul, știam dinainte cum arată. Și atunci am urmat căile respective. În primul capitol am început cu istoria numelui de Lugoj, așa am introdus ca oamenii să înțeleagă de unde vine numele de Lugoj, deși sunt mai multe teorii. Exact. Așa? Dar am văzut, le-ai trecut pe toate, ai trecut și denumirea Lugojului în decursul timpului, Da, pentru că nu sigur. de la început a fost Lugoj, nu s-a chemat Lugoj. Da? Și după aceea am intrat în istoria Lugojului, am vrut ca lugojenii mai tineri să înțeleagă de ce în cartea, în cadastru e trecut topul din Lugojul german sau Lugojul român. Aici odată au fost două orașe care la 1795 s-au unit. Și interesant, cetățenii orașului au ales primul primar un ferar ungur. Deci vreau să spun că la noi nu au fost probleme etnice. Și chiar... Iată de unde și de când acel ecumenism, acea înțelegere între atâtea seminții, cum se spune, da? Încă de pe vremurile acelea. De-aia eu am spus întotdeauna că Lugojul este un oraș binecuvântat și pământul ăsta de aici este un pământ sacru, poate. De aceea și primul capitol are titlul Situația locală în contextul general al României. Și atunci am pornit de la originea numelui și am ajuns până la situația actuală. Cine este primar, componența Consiliului. Da, ai mers practic până în zilele noastre, chiar acum un an de zile, parcă, dacă nu mă înșel. Zilele noastre. Și am trecut pe un alt plan. Am trecut și am prezentat o istorie a Partidului Comunist Român, pentru că voiam să înțeleagă că Revoluția s-a datorat, adică Revoluția a avut loc din cauza că Partidul Comunist a preluat puterea. Și după ce a preluat puterea, a condus în mod dictatorial. Aici este problema. Că dacă prelua puterea și o ducea bine poporul și făcea lucruri pentru popor, categoric că nimeni nu se ridica. Sigur. Însă, anii trecând, din ce în ce mai mult se apăsa, se strângea șurubul și eu am remarcat ceva extraordinar și o să discutăm după publicitate. O să intrăm în publicitate și după publicitate vreau chiar să punctăm puțin ce ai spus. Ai spus la un moment dat că a fost un moment în 1987, dacă nu mă înșel eu, când chiar au fost niște manifestări, Ceaușescu a declarat că a încheiat și a achitat datoria care era. Sau chiar în 89. Sau chiar în 89, da. Așa e, la începutul anului, corect, îmi cer scuze. Și că toată lumea s-a așteptat de acum să existe acea deschidere, oamenii să poată să aibă, ori tot ce își doresc la dispoziție din punctul de vedere al lucrurilor care există în magazine, tot ce au nevoie, și plus și o libertate și de mișcare și de acesta. Adică oamenii așteptau acest lucru pentru că pe undeva, iată, românii au înțeles necesitatea strângerii șurubului atunci când a fost vorba despre achitarea acelei datorii pe care România o avea. Foarte interesant ce ai punctat tu și o să pornim de acolo după publicitate. Publicitate. Doamnelor și domnilor, urmăriți Ora Adevărului cu Marius Gangan. Ne-am reîntors în studio într-o emisiune, spun eu, o emisiune eveniment, o emisiune de suflet, o emisiune în care încercăm și noi, prin toată putința noastră, să aducem din nou în atenție, iată, printr-un eveniment, printr-o carte scrisă de jurnalistul Nicolae Toma, participant activ al Revoluției Lugojene în 1989, să discutăm despre ceea ce s-a întâmplat și despre această carte. Efectiv, o carte, spun eu, așa cum de fiecare dată am să menționez, o carte document, după părerea mea, o carte științifică, o carte cu de mare, eu zic, de mare amploare și de mare... chiar de adevăruri profunde care ai reușit, dragă Tomiță, să le treci acolo. Lucru care va rămâne peste ani. Cine va vrea vreodată să știe
Nu spun că poate nu se va mai scrie cărți despre Revoluția Lugojană și poate vor fi cărți și mai bune. Dar în acest moment, cartea ta este cartea de referință pe care eu o consider despre ceea ce s-a întâmplat în Lugoj. Așadar, să revenim și să vorbim puțin despre ce ai spus tu. Și eu am sezizat acel moment extraordinar. Că spuneai tu că ai făcut această istorie, și eu zic extraordinară, asupra ceea ce a însemnat conducerea țării luată de Partidul Comunist, de la începutul și până în 1989, tocmai ca să înțeleagă cel care citește germenii. De unde a plecat această nemulțumire? De unde a plecat această revoltă extraordinară? Pentru că mulți care s-au născut, cum spuneam eu, după 90, dar ce o trebuie, bă, românii ăștia? Că tata, bunicul spune că aveau de toate, că le mergea bine, că era bine pe vremea comuniștilor. Nu? Și acum mai sunt mulți care spun lucrurile astea. Ei, iată, ai reușit foarte bine să exemplifici. Și mai apare întrebarea celor născuți după 90. Bine, dar cum au reușit să stea la putere atâta timp? Și atunci am trecut la organele de represiune ale statului. Securitatea, miliția și, nu în ultimul timp, armata. Corect. Și am menționat că începând în 1968 s-au înființat gărzile patriotice, care erau aproape 700.000 de membri. Da, o instituție foarte interesantă pe vremea aceea comunistilor. Conduse de armată. Da, dar care, asta se vroia, înarmarea muncitorilor, că asta era ideea. Adică adică dacă se întâmpla ceva, se apela mai întâi la aceste forțe patriotice care spuneau că reprezintă poporul și dorința poporului. Și se încerca prin această instituție puțin, cum se spune, orice acțiune care ar părea să devină așa cumva o chestiune care nu are nicio relevanță în masele românilor, în masele populare. Și iată, a avut și ea un rol important, dar trebuie să fim corecți, a avut și un rol important și din momentul în care Revoluția a câștigat. Pentru că au fost cei care au participat, după aceea au fost cei care au, ca să spunem așa, au apărat Revoluția, cum spunem, și tu ai remarcat lucrurile astea în lucrare. Și cele trei instituții importante ale statului comunist, securitatea, miliția și armata, le prezint structura la nivel național, județean și local. După aceea trec pe un alt plan în care prezint grozăvia vremurilor comuniste. Vrem, nu vrem. Închisorile de exterminare, condițiile grele pentru români între anii 1980-89, frigul, apa caldă. Cei care am trăit înainte știm foarte bine că primeam de 2 ori pe săptămână apă caldă și era o adevărată bătaie. Să nu mai vorbim că primeam până și pâinea pe carte. N-aveam mai mult decât o jumătate de pâine, o pâine. Buletin. Exact. Era mă rog. Și produse foarte multe pe cartele, efectiv. Atunci, întreruperea curentului zilnică, benzina, circulare cu numere cu soț, fără soț. Nu mai vorbim de programele de la televizor, sigur, care erau câte 2 ore, câte... Așa. Atunci, și în care nu vedeam decât marile realizări și, ca să spunem așa, ridicarea în slăvia președintelui, a secretarului general al partidului Nicolae Ceaușescu și a stimatei sale soții. O altă chestiune, obligativitatea înregistrării mașinilor de scris, obligativitatea de a raporta orice convorbire cu un cetățean străin. Atunci interzicerea avortului. Atunci a început ideea cu demolarea satelor, construirea Casei Poporului, dărâmarea bisericilor, mănăstirilor și am ajuns la concluzii. Concluziile mele se referă la faptul că o revoluție a avut loc pentru dărâmarea unui sistem care oprima populația. În capitolul 2, Revoluția Română din decembrie 1989, Lugoj, 20 decembrie, al doilea oraș liber, încep cu evenimentele preliminare. Au existat... Foarte interesant aici, îmi cer scuze că te întrerup. Ai încercat aici să prezinți cronologic
evenimente care s-au întâmplat premergătoare Revoluției din 1989. Și a început destul de departe. A început cu greva minerilor din Valea Jiului din 1977 și ai mers pe fondul ăsta, te-ai dus inclusiv cu greva minerilor din Valea Motului 81, greva de la uzinile tractoare Brașov din 81. Vreau să spun că eu am găsit aici 2-3, de exemplu eu n-am știut despre răscoala țăranilor din Săriștea de Sus. Foarte interesant. N-am știut, îți spun sincer, pentru că pe vremea aceea circulația nu era, trebuie să înțeleagă toți care s-au născut după presa. Nu era o presă cum este presa de astăzi. Să poată să aibă posibilitatea să, în timp real de multe ori, să transmită ceea ce se întâmplă în anumite locuri din această țară. Și, ba mai mult, când existau astfel de lucruri, nici nu aveai voie. Presa era cenzurată, era presă de partid și de stat, cum se spunea la vremea respectivă, și astfel de acțiuni care erau împotriva, pentru că trebuie să înțelegem un lucru, aceste acțiuni niciodată n-au fost împotriva statului român. Că aici se face, știi tu, o speculație. Dom'le, au fost mișcări împotriva statului și a trebuit să intervină forțele de ordine. N-a fost vorba niciodată, un român n-a fost împotriva țării sale. A fost împotriva regimului. A ceea ce s-a întâmplat în vremea respectivă și a nivelului lor de trai, a vieții acelea groaznice pe care o duceau. De multe ori cei care erau minerii, care trăiau în condiții cumplite, ca să spun așa, cu mijloace de muncă din poate secolul trecut lucrau, adică tehnologiile erau tehnologii învechite, de zeci de ani, poate de 100 de ani cu care lucrau. Deci condiții foarte grele de muncă. Apoi la fel cei care lucrau, iată, la uzinile tractoare Brașov în 81. Mai era în 83 greva iar a minerilor din Maramureș, iar nu știam. Demonstrațiile de protest din 86 de la Cluj și Turda, foarte interesant. Revolta studenților de la Iași din 87, auzisem ceva, era așa, mă, știi că niște studenți la Iași au încercat să facă, uite să vedem. Într-adevăr, Brașovul 15 noiembrie l-am cunoscut pentru că a fost o mișcare care a fost de mare amploare totuși. O scăpat de sub control. Și o scăpat de sub control. Ăsta e adevărul. Și aici aș vrea să ne spui după aceea cum ai continuat. Da. Foarte interesant această cronologie, iată, a unor evenimente, și aici iarăși demontezi un lucru care se încearcă, se spune, dom'le, România nu, s-au ieșit în 89, dar ei nu au fost capabili niciodată în aia 40 de ani, 5 de ani de comunism să spună, mă, ce faceți voi acolo, nu știu ce. E, iată, tu demonstrezi prin aceste punctări foarte sintetice și foarte la obiect, cum am spus, științific documentat, că românii totuși n-au dormit. Clar. Românii n-au dormit. Clar, n-au dormit. Și mă bucur că ai remarcat lucrurile acestea. Ce vreau să subliniez? Vreau să subliniez că în 15 noiembrie la Brașov, dacă ar mai fi pornit în alte 3 orașe, s-ar fi întâmplat aceeași situație. Absolut corect. Pentru, clar. Și ajung o altă chestie interesantă, revolta tipografilor de la Casa Scânteie, care n-am știut-o, care au refuzat să tipărească o cuvântare a tovarășului. Exact. Așa. Electromotorul din 1988 la Timișoara, 3 ianuarie 1989, așa. Lugoj 15 martie, am ținut această... Aici este foarte interesant și vreau să ne prezinți chestia asta. Este un lucru care nu mulți cred că îl cunosc. Iată și la Lugoj, încă din martie, da, din 89, deci, a fost ceva. Nu, în martie, adică... ce s-a întâmplat? Toate întreprinderile din oraș au mărșuluit pe străzi, s-au întâlnit pe platforma Casei de Cultură a Sindicatelor pentru a mulțumi tovarășului pentru plata datoriei externe. Ce spuneam noi? Exact. Așa. În carte, eu am găsit și o poză de pe vremea respectivă, apare în carte, așa. Toată lumea am răsuflat ușurat, crezând că lucrurile se vor schimba în bine. Exact, exact. Din contră, au continuat pe același făgaș, poate mai dur, că întreprinderile nu primeau materie primă cât trebuia să facă, dar trebuia să facă planul. Plan, deci un cerc vicios. Și mai vreau ceva să spunem, pentru că de ce spuneam eu că și la Lugoj au fost încercări din acestea? Tipografii noștri lugojeni. Da. Foarte interesant. Da, de exemplu,
am descoperit la Lugoj un nucleu de 5 persoane care aveau pregătite manifeste din 1988. Exact. Deci cu un an înainte era. Un an înainte. Ei se numesc Andrei Marinela, Nicolae Andrei, Velciov Laura și Velciov Mircea și Adrian Lungu. Aceștia 5, cum s-au ajuns la aceste manifeste? Andrei Marinela avea un unchi care lucra la fabrica de avioane din Bacău și a făcut niște manifeste și l-au închis politic. Și ea, ca să se răzbune, au căutat să facă manifeste. Cum au ajuns să le scrie? Când au fost în Ungaria, au cumpărat un dispozitiv pentru copii, cam de mărimea 7 pe 5 cm, cu niște litere care se introduc cu penseta. Și le-au scris. Și care acționau ca o ștampilă. Puteai să... Există la muzeu această... Interesant, așa? foarte interesant. Și au căutat momentul când să le arunce. L-au tot amânat din cauza pazei foarte drastice. Au zis să le aruncă ultima fază la Congresul al 14-lea, nu le-au aruncat. Când au zis ce se întâmplă la Timișoara, mare grabă am adăugat un număr, să fim alături de timișoreni. Că dacă te uiți atent pe manifest, se vede că e adăugat. Ulterior. În plus ceva față de ce era, da. Și prima încercare a lor de a arunca manifestele au fost în seara de 19, pe la orele 22:30, când venea acceleratul de București, Timișoara-București, ei le-au pus pe calea ferată, gândindu-se că vântul le va arunca. Da, din cauza vitezei trenului se vor împrăștea. Nu s-au aruncat. Au fost recuperate de cei de la miliția TF. Așa. În data de 20, la orele 14:10, cum am mai spus și emisiunea anul trecut, în stația de autobuze pe platformă, ei au venit cu o mașină dinspre Timișoara și le-au aruncat. Aceste manifeste, în convingerea mea, au fost motorul Revoluției. Deși unii vin să spună că nu au ajuns în fabrici. Noi am și specificat în emisiune că, într-adevăr, a fost un moment care, practic, a dat frâul liber acestei dorințe enorme care mocnea, că tu spuneai foarte bine, în fiecare unitate mocnea, se discuta între muncitori și la noi la Iurt, eu eram la Iurt atunci și la voi la Mondial și la Iuș, peste tot se discuta, dar s-a așteptat parcă ceva. Ce am descoperit vorbind ulterior, care o să apară în ediția a doua, este că șoferii de autobuz de atunci au zis, au rămas surprins că s-au întors cu autobuzele goale, că oamenii s-au întors înapoi în fabrici. Foarte interesant. Au introdus aceste manifeste în fabrici, deși sunt voci care spune că nu e adevărat. Este declarații care spune că au intrat cu ele în fabrici. Așa, muncitorii au putut să afle ce se întâmplă cu adevărat. Menționezi aici și vreau să dau câteva din ceea ce spun cei care erau acolo. Da, Letcă Ștefan spune așa: am luat manifeste de pe stradă și le-am dus în fabrică. În hala mere de producție, arătându-le muncitorilor. Spui tu mai departe, aceste manifeste au intrat în cele 3 mari fabrici și astfel, în scurt timp, muncitorii au aflat despre conținutul acestor fluturași. Mesajul era clar anticomunist și anticeaușist. Și eu am dus câteva manifeste cu mine la Mondial și le-am arătat femeilor din schimbul 2 la secțiile prese, benzi glazură, cuptor și sortare finită. Eu declaram și spuneam chiar în emisiunea care am realizat-o că cu toții am ieșit la geamuri, geamurile, cum spuneam, fiind la stradă, în birourile unde lucram, și iată exact ce am spus în acea emisiune. În acea zi lucram la Iurt, aveam biroul chiar către șosea. La un moment dat, cineva din biroul nostru ne-a spus uitându-se pe fereastră: se întâmplă ceva, dintr-o mașină au fost aruncate niște hârtii. Vestea s-a răspândit imediat și în toate birourile, noi toți, ca într-un film, eram lipiți cu nasurile de geam.
am văzut cum manifestele pluteau în aer. Atât de mulți fluturași erau, că s-au împrășteat până la poarta Iurt, aflată la peste 100 de metri de stația de autobuz. Exact, ăsta a fost momentul de care spui. Deci eu consider că acesta a fost motorul, pentru că în momentul respectiv majoritatea populației din Lugoj au avut cunoștință. Dar că la Timișoara se întâmplă ceva. Știau până atunci și am mai descoperit că lugojenii au aflat din trei direcții. Prima direcție, navetiștii. Deci la vremea respectivă o statistică arăta că 12% din populația Lugojului făcea naveta la Timișoara. Muncitori, funcționari... Lucrau în întreprinderile timișorene. Sigur, muncitori, funcționari... Zona industrială a Timișoarei. Studenți, corect. Elevi de liceu. Corect, sigur. S-a observat în Lugoj că începând cu 1985 căutau ca elevii să meargă la niște școli mai bune în Timișoara. Și așa a început să se afle. O altă chestiune. Cea mai bună rețea o avea CFR-ul. De telefonie de separată, comunicare, da. De comunicare. De exemplu, povestea Doru Rusulescu că el lucra la stația de înaltă de pe Jabărului și el le auzea pe toți colegii din toată țara, dacă voia. Și ei l-auzeau pe el. Și nu numai el, au spus și alții, discutau. Informația circula și prin mecanicii de tren și prin conductorii de tren. Ei în timp relativ scurt erau la Timișoara, după o oră erau la Lugoj sau la Caransebeș și informația a apărut. O altă linie de comunicare este acea întâlnire cu scriitorii de la Lugoj când s-a aflat. În data de 15, la ora 19 seara, la Casa de Cultură a municipiului, era o întâlnire cu scriitorii Nina Ceranu, Gheorghe Ardelean și Veronica Balaș. Acolo a fost o discuție foarte interesantă. Au fost invitați poetul Paul Doru Chinezul, poetul Marius Sârbu, poetul Claudiu Buciu Bazalt și eu. Și noi am fost la sărbătorirea Cenaclului de limbă maghiară a 25 de ani de la înființare. Cenaclu care ținea de Casa de Cultură a municipiului Lugoj. Timp de o oră au vorbit numai ungurește. Noi, când ne-am dus la Cenaclu, am luat înainte o țuică. Eram deja puțin cam agresiv și ne-am sculat în picioare și am zis, deci vă bate joc de noi. Adică ne-ați chemat aici, trebuia să ne dați o traducere. Măcar un translator să fie, că nu înțelegem, nu știm limba. Directorul de atunci, Mihai Barșai, a sărit foarte, foarte acid și ne-a amenințat cu securitatea, cum ne permite noi să stricăm manifestarea, deși noi ne-am spus un punct de vedere. Și am vrut să plecăm și am plecat. Iar pe hol a venit după noi Veronica Balaș, cu care mă înțelegeam foarte bine și ne-a spus, nu știm, dar cred că e mare tâmbălău la Timișoara, cam asta e cuvântul. Noi am ieșit afară, regretatul poetul Claudiu Buciu Bazalt a vrut să plece la Socri după vin. Bă, știți ce facem? Hai să mergem. Și am plecat la Timișoara. Deci în seara respectivă, de acolo, de la evenimentul acesta, ați plecat direct la Timișoara. Da, dar deja am ajuns târziu. N-am mai avut tren, am ajuns târziu, n-am ajuns spre dimineață. Am fost atâta de, cum se spun, de... Să spunem, era data de 15. De 15. Deci era data când în piața acolo la Maria să strânseseră câțiva cu tăche, să vadă ce se întâmplă. N-a fost mare lucru în 15, așa ca să mare lucru. Urmă ne-am întors cu primul tren, că ne-am dat seama că era așa. Exact. Și a urmat 16, care ne-am dus seara 17, și la o emisiune am povestit, când a fost și domnul Adrian Santa, exact cum s-a acționat atunci. Al doilea important eveniment, în 20 decembrie, seara, când a venit Iosif Ianculescu. Deci, seara, începând cu orele 17, între
Ceasul Electric și Cofetăria Lileacu s-au adunat grupuri. Nu cred că erau mai mari de 5 persoane, pentru că cineva spunea că dacă sunt mai mulți, se lua miliția de ei. 5, aici 5 culei erau împrăștiați așa, stăteau, urmăreau ceva. Cu acceleratul de Iași, care ajungea în jurul orei 6, a apărut Iosif Ianculescu cu 3 timișoreni. El spune în declarația lui, și în fața la Lileacului s-a întâlnit cu un grup de la IUPS condus de Gheorghe Bot. În momentul când el s-a apropiat, câteva grupuri de acolo s-au unit și el a spus ceilalți... Se pare că a fost primul care a și strigat El atunci. a fost primul care a strigat Jos Ceaușescu. A strigat Jos Ceaușescu în timp ce s-au aruncat manifeste. La Lugoj s-au aruncat 2 tipuri de manifeste. Manifeste făcute de lugojenii noștri. Corect. Și manifeste aduse de la Timișoara de jumate de coală. Deci ceva mai mari. Ceva mai mari. Alea erau scrise cu litere decupate din gumă. Aia am observat. Așa. Și de aici a pornit. Nu erau lideri. Exact. Era o masă, practic. Era o masă care... S-au adunat toți cei care erau așa în grupulețe. S-au adunat. Și a fost ideea să se pornească... S-au dus către ceasul electric, da. Între timp, un grup de vreo 30-40 veneau de la Parcul George Enescu. Alții s-au întâlnit acolo, nu în centru, ca să... Câțiva de la ITL-ul, de la Iurt s-au întâlnit și au venit pe mal, s-au întâlnit și s-au unit. Și au plecat, cum se zicea în mulțime, hai să mergem acolo. Gata, mergem acolo. S-au gândit să meargă spre sediul PCR. Actuala primărie. Marius Curin să urcă pe o parte a ceasului electric, că mulți m-au acuzat, cum s-a urcat pe ceas? Dom'le, în partea laterală s-a urcat un metru. Da, sigur. Că ceasul e format din... sigur, se poate călca pe... Și a spus să fim alături de timișoreni și să mergem să întrebăm de morții noștri. A zis Marius. Și atunci noi am plecat încolo. Atenție, este data de... 20 decembrie. 20 decembrie era... Ora cam... Aproape de... Între 18:45, 19, că... Da. Așa. Și... Bineînțeles, fiind decembrie, era deja seară, era... Da, seară. Și coloana a plecat și a ajuns la primărie. Exact. Primăria era liniște, nu era nimeni, era întuneric. Închisă complet, fericată. Unii au încercat pe la ușă. Da. Și atunci au zis, bă, suntem puțini. Hai să mergem în zona industrială să scoatem schimbul 2 de la Iurt, întreprindere mare, IUPS, întreprindere mare, zona industrială. Mondialul, întreprindere mare. Cred că atunci în schimbul 2, nu exagerez, dar lucrau câteva mii. Da, așa este. Așa. Și s-a plecat mai departe. Un eveniment important în fața serii de sport, apare primul steag cu gaură. Adus tot de Marius de Curin, da. Marius a fost și el la Timișoara și l-a văzut steagul acolo cu gaură. Practic de acolo s-a inspirat ca idee. Sigur, referitor la Marius, Marius era și acum este un român convins. Marius stătea în casa de lângă Banca Agricolă de pe strada Timișorii și în fiecare an el punea afară steagul României, care era atunci. Și când a venit, coloana a trecut prin dreptul casei, el a intrat înăuntru, cu nevastă, a decupat și a fugit înapoi. Când l-am văzut noi, l-am trimis în față. El practic a luat conducerea coloanei. A preluat conducerea coloanei, dar acolo mai apare un element important. 2 bărbați veniți de la Timișoara, s-au urcat unul pe spate celălalt și a spus, noi venim de la Timișoara. Ei au venit împreună cu Iosif Ianculescu ca să vedem ce fac lugojenii, pentru că dacă nu iasă și lugojenii, se va întâmpla ca la Brașov. Adică represiunea se va concentra. Corect, pentru că nu apare suportul în țară, cum ar fi. Și coloana a plecat mai departe. Când s-a ajuns în dreptul blocului Turn de pe strada Timișorii vis-a-vis de benzinăria OMV, s-a hotărât, mergem pe partea stângă
mai aproape de filatură, pentru că... Ca să nu fim aproape de unitățile militare. Când coloana s-a apropiat de prima unitate 1428, câțiva ofițeri au ieșit și au trecut strada și au spus să meargă liniștiți că n-au treabă, n-au probleme. Erau toți ce se striga, era, dintr-o dată s-a schimbat timbru, era armata e cu noi. Deci era favorabil pentru o demonstrare că nu avea nimic cu unitățile militare. Ba mai mult, chiar ca un fel de atenționare a armatei că trebuie să veniți cu noi. Și noi vă considerăm că sunteți a poporului, sunteți armata oamenilor, a românilor și nu puteți să fiți împotriva noastră. A fost foarte bine gândit momentul respectiv și chiar sloganul care s-a strigat. Ce este interesant că acolo erau 4 unități. La stradă era 1428 artilerie și 1140 infanterie mecanizată. Celelalte două erau în spatele lor. Doar la 1140 a dat dispoziție să primească soldații muniție de război și până la ora 2 a adus un tab cu mitralieră grea montată pe el lângă poartă. Soldații și ofițerii ziceau cățeaua la acea mitralieră. Când în momentul coloana s-a apropiat de calea ferată care le sparte cele 2 unități, din proprie inițiativă, înlocuitorul la comandă, majorul Mircea Mântlu, a zis la soldatul ăla: trage câteva focuri în sus să nu le vină un gând. La câteva secunde după ce l-a deschis focul în plan vertical, s-a auzit o rafală de pistol mitralieră. Clipa aia s-a sesizat că de fapt rafala aia a lovit oameni din cadrul coloanei. Deci foarte interesant, noi am specificat și în emisiune, iată specificăm și astăzi. A fost practic o mișcare, ceea ce s-a întâmplat, acea tragere făcută de mitraliera aceea, se și cunoaște, este vorba de Pavel Dumitru, dacă nu mă înșel, da, care era pe vremea aceea plutonier. Plutonier. Așa, în cadrul armatei și care a tras de la un geam, de la etajul 3, dacă nu mă înșel. A fost un moment, o decizie a lui să tragă în manifestanți. Pentru că nu a existat, practic, o comandă, trageți în manifestanți. Nu s-a auzit și n-ați auzit nici voi, am înțeles, o astfel de comandă. Nu s-a spus trageți în manifestanți. Însă în momentul acela, probabil când locotenent colonelul de atunci, dacă nu mă înșel, Mândru, a spus acelei, cum spuneai, cățeaua, da? Când a spus trage în plan vertical de atenționare, ca nu cumva să le vină ceva în cap, să vină practic să intre în unitatea militară, că asta era frica militarilor de acolo, ca toți manifestanții ăia, dacă veneau peste ei, să le ia armele și să înceapă un fel de, acolo o bătălie. Iată, acest plutonier probabil s-a pierdut. Acum, el are diferite declarații și foarte interesant, ai specificat aici și ai trecut declarații care sunt de-a dreptul contradictorii ale aceluiași om care a tras. Însă e foarte greu și trebuie să înțelegem, momentul a fost un moment crucial, un moment decisiv, un moment care, din păcate, pentru noi lugojenii, s-a soldat cu decesul, nu imediat, ci la spital, a lui Vasile Rosada și a lui Daniel Brocea. 2 tineri extraordinari, 2 tineri minunați, care au venit, iată, cu manifestanții și care strigau și ei pentru libertate, pentru adevăr, pentru o viață mai bună și probabil așa a fost voia lui Dumnezeu ca prin acești tineri și apoi am aflat noi prin Norben Pongratz, care a murit la Reșița, el fiind soldat acolo la unitate din Reșița, Lugojul și-a dat, ca să spun așa, proba lui de suflet, martirii noștri dragi,
pe care categoric nu-i vom uita niciodată și este foarte important să reținem acest aspect. Și fiecare dintre noi să avem momentele noastre, nu numai atunci când se sărbătorește un astfel de eveniment. Poate și în decursul anului, când avem poate un moment poate de liniște, când avem poate un moment în care ne rugăm pentru cei dragi ai noștri, ne rugăm pentru vii, ne amintim de cei morți. Să ne gândim măcar câteva secunde, un minut și la acești tineri, fără de care, cum spuneam eu, tot ceea ce astăzi trăim nu s-ar fi întâmplat. Și nu știm poate ce ar fi urmat, că nu se știe. Nimeni nu putea să spună dacă învingeau ceilalți, astăzi pe unde am fi fost și ce eram aici la Lugoj. De aceea eu încă o dată îmi fac această, ca să spun așa, obligație pioasă și cu capul plecat pentru cei care și-au dat, cum spuneam eu, martirii noștri și repet încă o dată, Valentin Rosada, Daniel Brocea și Norbert Pongraț. Trebuie să nu uităm niciodată. Și atunci să mergem mai departe puțin. Interesant la Valentin Rosada. Viața lui Valentin Rosada poate fi un subiect de film. Da, de telenovelă, așa este. La 4 luni a fost părăsit de mama sa și tatăl său cu mama vitregă l-au crescut. În 23 decembrie trebuia să aibă nunta. Așa este. În haina în care a fost împușcat, șoferul care l-a dus la Zaiosif a descoperit un bon de la colăitorie, trebuia să-și ridice a doua zi costumul pentru nuntă. El a murit în brațele logodnicei lui, care era lângă el, Simona. Da. Am încercat am fost tentat să vorbesc cu ea, dar n-am vrut să să-i răscolesc trecutul. Așa este, este un moment care oricine ar fi fost acolo în locul ei, ar fi fost pe viață marcat. Și lucrurile acestea sunt lucruri care, într-adevăr, cum spui, nu trebuie zgândărite din afară. Trăirile sunt imense. Și am renunțat. Eu o cunosc foarte bine pe Simona, pot să spun. Și poate n-ar trebui să fac mărturisirea asta care o fac acum. Dar o fac. Și o fac în dorința ca toți cei care ne urmăresc să înțeleagă, numai cei care au pierdut pe cineva drag își dau seama ce înseamnă lucrul acesta. Simona este o fată minunată, dar care prezența ei în viață, în orice clipă, în orice moment, când stai de vorbă cu ea, are o melancolie de care nu va putea fi părăsită niciodată. Și asta este e bine să înțelegem lucrurile astea. Te rog. Așa. Aici mai vreau să rețin... Hai să intrăm în publicitate și revenim ca să putem după aceea în ultima parte să vorbim despre celălalt, ce a urmat ca desfășurător și o să-ți mai pun câteva întrebări legate de ceea ce a însemnat, pentru că vreau să atingem și cele două aspecte, dezinformare și impostori. Sigur, da. Sunt foarte importante legate de această lucrare care ai scris-o. Da. Publicitate. Doamnelor și domnilor, urmăriți Ora Adevărului cu Marius Gangan. Ne-am reîntors în studio cu Nicolae Toma, jurnalist, cel care a scris o lucrare, zic eu, de referință pentru ceea ce a însemnat Revoluția Lugojană, Revoluția noastră. Tomiță, hai să continuăm momente doar deosebit de importante pe care le crezi tu că sunt importante de relevat și să trecem apoi la celelalte capitole care sunt foarte interesante în carte. Aici vreau doar să rețin două
două chestiuni care mi se par importante. Eu cred că Mircea Mândru a intrat în panică, deoarece, ca să justifice că plutonierul l-a tras, pentru că conform legilor militare, comandanții sunt pedepsiți la fel ca cel care greșește, a trecut în jurnalul acțiunilor de luptă că n-am aruncat cu petarde și cu bolovani și că ne-am urcat pe gardul unității. Deși rechizitoriul și sentința a demonstrat clar că nimeni n-a depășit linia de mijloc ca să se îndrepte spre unitate. Și un alt eveniment a făcut arestări. În seara de 20 și după orele 2 a făcut arestări, a intrat în căminul de refamiliști de pe strada Crișan și a luat un etaj întreg. Unii nici nu au fost la Revoluție, au venit de la lucru, de schimbul 2. I-a luat cum i-a găsit, în pijamale, în izmene, n-a contat. Și au urcat, i-au ținut pe burtă în camion, i-au bătut crunt. Sunt niște chestii care nu trebuie uitate. Astea sunt lucruri importante. În fine. Aici vreau un singur lucru ca să menționez, este și totuși au fost ofițeri de omenie. De exemplu, locotenent colonel Vasile Albu, în data de 17, după masă, când au primit ordinul de la Comandamentul Armatei Craiova, au primit ordinul care îi dădea dreptul ca să tragă, i-a convocat pe ofițeri. Ordinul a primit majorul Constantin Zarafan, care era de serviciu la comenduirea garnizoanei. Și el a primit ordinul și l-a dat la comandant. Comandantul i-a convocat pe ofițeri și s-a uitat pe el și a zis, eu nu pot să-l citesc, zice. Și l-a dat lui... Da, au fost câteva momente senzaționale atunci. I-a dat la secretarul de partid Mircea Cnejevici, majorul Mircea. Care era și el major și care avea o funcție foarte importantă atunci în unitățile militare. Secretarul de partid era s-a dus la prezidiu, chiar mai tare decât comandantul. L-a citit și l-a rupt în fața ofițerului și a zis, ăsta nu merită să fie citit. Da, incredibile momente. Tot în aceea zi a primit ordin să pregătească 5 camioane ca să ducă soldații la Timișoara, că și ei trebuia. Și atunci Armand Gorovei, majorul care era la șef de stat major, i-a zis lui locotenent Vasile, las că mă ocup eu. Și a dat telefon și a zis, cu trenul nu v-am cerut piese. La armata a doua de la Craiova, că îi țineau de armata a doua de la Craiova. Nu pot să ies, trebuie să repar mașinile. Nu pleacă mașinile. Da, a doua zi a dus o mașină la poartă, iar la telefon. Nu plecăm azi, plecăm mâine, că n-am... Nu merge. Nu merge. Ne trebuie piese până reparăm. Și interesant, cum a tras din timp până în 20, a venit un ofițer de la Craiova, însăși generalul Roșu, comandantul armatei, a venit aici. Ce se întâmplă acolo la Lugoj? Nu mai pleacă oamenii. Dar când a venit aici, deja generalul Gușe dăduse ordinul de retragere. Intrare în unități. Da, a fost momente, iată, 2-3 zile în care se putea, vorba aia, întâmpla tragedii cu oamenii de la Lugoj, nu? Care mergeau acolo. În Timișoara, să înțelegem, în zilele acestea s-a tras. Deci, atenție, foarte mare. În toate aceste zile, în Timișoara s-a tras. Eu mi-amintesc perfect, în data de 20, pe la orele 23. Mândru stătea lângă un tab unde a fost librăria Drăgan. În fața acolo. Îl văd foarte bine. Și zicea, dacă era după mine aici, ar fi fost să dau la Timișoara. În fine. Da, din păcate, ce să faci? Așa. Sunt momente și momente în viața oamenilor care te pot marca, pot să rămâi. Mai avem în carte, exemplifici foarte bine, iarăși pe comandantul de la acea vreme a miliției municipiului, pe colonelul de la vremea aceea Pop Arcadie, dar numele era Pap Arpad. Și-a modificat numele tocmai pentru că nu mergea cu nume maghiar să ajungă la comanda unei unități și atunci, cu câțiva ani înainte, el și-a schimbat numele, a venit la comandă și dai câteva exemple aici în care și colonelul Pap actualmente, a fost unul dintre oamenii care au gândit foarte bine lucrurile.
și nu s-a lăsat angrenat, că aici este toată problema. Să nu fii tarat pe chestiunea asta, băi, am primit ordin, înarmați-vă, puneți gloanțe adevărate și trageți în orice mișcă în asta, și el putea să dea în fond comanda asta și poate că atunci când oamenii au venit în fața miliției de atunci era o tragedie, că puteau muri toți, clar, că oamenii n-aveau la ei nici arme, nu se puteau apăra. Era o chestiune foarte clară. Nu s-a lăsat angrenat, dar când a venit Maiorul Mândru și a cerut milițieni să meargă la arestări, el a spus să se ducă cine vrea. Nici măcar n-a comandat. Nu, să se ducă, nu. O face pe proprie răspundere. Corect, adică a fost exonerat clar de răspundere și de comanda dată de comandantul unității, să fie foarte clar. Cine își face pe propria lui, cum ai spus, propria lui răspundere și își asumă. Își asumă și istoric, vezi? Aici mai rămâne de discutat că milițienii s-au purtat foarte dur. Interesant că cei care s-au purtat foarte dur au fost milițienii cu mari probleme. Foarte interesant ce abordezi. Și am observat că și în declarațiile, în mărturiile care le-ai trecut aici, ai scos în evidență câteva aspecte legate de această treabă. Au fost și milițieni care s-au detașat, n-au vrut să participe. Oameni care, foarte rezonabili, la locul lor, oameni care poate că au gândit și au dat seama, sau poate, spun eu, nu erau atât de îndoctrinați. Și au fost alții care, iată, exact cum spui, care și-au asumat răspunderi chiar împotriva vreunei comenzi a comandantului. Că dacă n-am avut comandul, mi-a spus, bă, faceți ce vreți, puteam să stăm liniștiți toată lumea, meream acasă, mergeam prin birouri, nu eram obligat să mă duc. Ei nu, au fost subofițeri, au fost și ofițeri care au participat în unele momente, iată, chiar, au plecat chiar cu duba miliției, pe care scria miliție, cei care sunt mai în vârstă o știu, duba aceea albastră, TV-ul acela care era, și chiar au participat noaptea, chiar au prins, chiar au bătut. Au bătut și au făcut arestări împreună cu armata. Exact, armata. Când era în aceeași momente. Deci în ziua de 20 închei cu arestări. Asta vreau să spun eu. De ce putem să marcăm și de ce s-a marcat foarte clar 20 decembrie, clar al doilea oraș liber? Că știi, eu am o chestiune pe suflet, mă deranjează când apar tot felul de orașe, orășele, capitale de județ care se autoproclamă, și acum la manifestările de la 25 de ani, zilele trecute la Arad, foarte frumos, manifestările este foarte bine, nimeni nu spune nimic, dar dom'le, să îți faci așa să creezi o atmosferă și în toate comunicatele la manifestările care s-au făcut la Arad să se spună în continuu, chiar de către revoluționari care au participat și care au prezentat situația de la Arad, că Aradul a fost al doilea oraș liber după Timișoara și imediat după Timișoara ei s-au declarat oraș liber. Păi nu este chiar în regulă, mai ales că, să spunem, recunoașterea oficială dată de Guvernul României, de Parlamentul României, Lugojul este clar al doilea oraș liber al Revoluției Române. Și atunci aici eu am această sensibilitate, poate și că sunt născut lugojan și am trăit aici momentele alea, e chiar în regulă și aș vrea chiar să punctăm lucrul acesta. De ce Lugojul trebuie să fie 20 decembrie al doilea oraș? Sunt două elemente care îi dă dreptul la Lugojul să fie declarat al doilea oraș liber. Istoricii de la Institutul Revoluției Române au stabilit o axă a Revoluției. 15-20 decembrie Timișoara, locul de unde a început. 20 decembrie Lugojul, locul de unde s-a propagat. Pentru că în momentul când a ieșit Lugojul, deja a doua zi au ieșit toate orașele de jur. Caransebeș și automat. Și Aradul apoi deja. Și 22, locul unde s-a terminat. Practic cu ce s-a întâmplat la București. Sigur. Lugojul a devenit oraș liber pentru că autoritățile locale, excepție milițienii care au avut un exces de zel și cu armata, au părăsit, pur și simplu. Clar, din seara de 20 n-au mai existat la comandă, cum se spune. Așa e. Primăria, practic, a fost devastată de manifestanți. Da. Acolo s-a și făcut acel gest și aș vrea să ne spui, știu că ai mărturii și poți să ne spui, poate în premieră, că ai stat de vorbă chiar cu cei doi care
clar au dat foc, pentru că se vehiculau multe și vreau să eliminăm lucrurile astea. Asta va apare și asta va apare în ediția cea de-a doua ediție a cărții. N-ai ajuns în timp util să faci, să primești acele mărturii. Se fac tot felul de că au venit milițienii, că au venit securiștii, că au venit oameni din alte orașe ale țării care s-au nimerit să fie acolo între manifestanți și care au dat foc ca să arate că vezi, Doamne, huliganii care dau foc. Adică tot felul de aberații, de prostii de genul ăsta. Și vreau să ne spui foarte clar, domne, care este adevărul? Deci focul a fost dat de 2 persoane, nu le divulg acum. Ca să citim cartea. Da, corect. Dar lugojeni care deci au lucrat unul a aici. dat la etajul 2 de supărare că a văzut atâtea bunuri. Se apropia Crăciunul. Așa este. Frigiderii erau pline cu mâncare care nu găseai. Erau saci cu cafea. Erau băuturi scumpe, erau și a fost așa o răbufnire. Și atunci unul a dat sus la etajul 2 în cabinetul de partid și celălalt a dat jos la arhiva fiscală. Și vă promit că în ediția a doua apare amănunte senzaționale, care nu le-am știut, dar le-am aflat prea târziu. Da, nicio problemă, nicio problemă. E bine că este și ediția a doua și iată vine cu noutăți, vine cu lucruri extraordinare. De ce mai spun că Lugojul este al doilea oraș liber? Un grup de vreo 20 de persoane, în data de 21 s-au postat în primărie. Practic s-a și creat acolo un nucleu de conducere a orașului, ca să spunem sigur. așa. Iar în 22, la ora 10, înainte de a se ști că Ceaușescu fuge cu elicopterul, a avut loc alegerea Comitetului Provizoriu. În Piața Victoriei erau 20.000 de oameni, pe puțin, fiecare întreprindere își trimitea reprezentantul și omul venea la balcon și spunea: mă numesc cu tare, sunt la întreprinderea cu tare. Iar oamenii ziceau da sau nu. De exemplu, practic erau cei care în 22 au creat acea conducere a orașului. Deci încă când Ceaușescu era la conducerea României, să înțelegem foarte bine amănuntele, Lugojul fiind, ca și Timișoara, un oraș care se gospodărea, se autoadministra, cum ar fi, era sub o conducere a poporului, a lugojenilor. Așa. Și Aradul a făcut acest lucru în aceea zi, seara la 9. Deci seara la ora 21. Este foarte clar și cronologic, luând că nu putea nici cum Aradul să fie înaintea Lugojului, că doar nu au fost ei 19. Aradul s-a mișcat destul de greu, deși erau plecați de la Timișoara ca să instige. Primii care au ieșit la Arad și cu toate că Aradul a fost iarăși un centru muncitoresc puternic, dar probabil că acolo încă nu au... Primii care au ieșit în stradă, au refuzat să lucre, au fost cei de la întreprinderea orologie industrială. Și de-abia după 6 ore au reușit să iasă marile întreprinderi. Corect. Tomiță, suntem pe finalul emisiunii și vreau, cum am spus, să punctăm puțin și acele capitole în care vorbești de dezinformare și de impostori. De ce dezinformare? Am rămas surprins că după... 2 minute, Tomiță, în 2 minute să am rămas surprins după 1989, chiar printre lugojeni, că lansează tot felul de povesti care n-au nicio legătură. Ba mai mult, transmit ideea că ar fi niște locuri în care nu au fost. Noi ne cunoaștem lugojenii aproape toți între noi și știm exact cine a fost și cine nu a fost la Revoluție. Iar cel mai urât este că în ultima vreme un grup de lugojeni se folosesc de rețeaua de socializare Facebook ca să arunce cu noroi în cei care au participat cu adevărat, să facă tot felul de amenințări. Și atunci am luat-o punctual și am început cu dezinformarea, începând de la instituțiile statului. Serviciul Român de Informație. Părerea mea este, da, orice țară are nevoie de un serviciu de informație. Dar faptul că Serviciul Român de Informație a legalizat pe foștii securiști, i-a încadrat în proporții de 90%, a creat niște suspiciuni care eu le pot considera. Da, a fost percepția aceasta și de multe ori multe lucruri care s-au întâmplat te duceau cu gândul că se întâmplă datorită acestui aspect. Exact. Și într-un minut să-mi spui și despre impostori, de ce impostori.
Pentru că aici este o chestiune care nici până astăzi încă nu... Eu am această idee și o spun permanent și voi, eu mă bucur tare mult că voi, organizațiile de revoluționare, organizațiile serioase, care vă respectați în primul rând pe voi și în primul rând respectați memoria celor care au murit pentru această cauză și cei care au fost răniți, vreau să-i amintim și pe aceea. Are și Lugojul răniți, oameni care au fost răniți în evenimentele din decembrie și toată cinstea, ne aplecăm și în fața lor. Trebuie făcută curățenie printre revoluționari. Tomiță, Evident că trebuie. În acești ani, cine a venit la putere, au venit cu revoluționarii lor, care au dat frâie libere și au ajuns să facă zeci de mii de revoluționari. Păi, Lugojul ajunsese la un moment dat să aibă, nici nu știu cât, 2000, 3000, nici nu știu, erau, sau nu, cât, 1500, cât? Niciodată nu au, nu. Nu a fost așa ceva, dar știu că s-au eliberat tot felul de astfel de acte și nu este în regulă. Nu este în regulă pentru cei care într-adevăr au fost atunci lângă voi, în stradă, care au luptat și care întinează memoria acestora. Lugojul ar merita o medalie. Este singurul oraș din țară care au făcut cât de cât curățenie. Sunt 65 de revoluționari, urmașilor martiri, arestați și luptători. Procentul de impostori este mult, mult mai mic decât în alte părți. În alte părți. Și asta cinste lugojenilor, cinste asociațiilor, în primul rând. Acest fapt a atras ură, bineînțeles. Am vrut neapărat să scriu despre impostori pentru faptul că ei, și editorul mi-a dat o idee grozavă, nu ei sunt impostori, faptele care spun că le-au făcut. Absolut corect. Clar, nu... Absolut corect. Și aici putem, ca să spunem așa, și să conchidem faptul că sunt oameni care au venit în 21, în 22, chiar în 23-24 și arogă chiar că, domnule, noi am fost de la început și am mărșăluit și am luptat, am fost cu pieptul scos în fața, vorba aia, armatei, a miliției de atunci și a securității, nu sunt lucruri corecte și e foarte bine că aici ai elemente concrete, elemente care răsar din documente asupra unora dintre acești impostori, care, iată, din păcate, sunt și pe la Lugoj. Ce interesant! Impostura se poate dovedi cu martori, dar prin declarațiile care au dat de-a lungul timpului. Și la fiecare declarație, cronologic, au umflat câte ceva, au inventat, au scornit câte ceva. Asta e deranjant. Așa este. Tomiță, eu îți mulțumesc foarte mult. A fost o reală plăcere să aducem din nou în atenție, iată, în aceste momente, în momente, zic eu, de aducere aminte, de sfântă amintire, de comemorare a martirilor noștri, după cum spuneam. Și eu aș vrea să închei acum spunând câteva lucruri pe care le-am spus fără lipsă de modestie. Vreau să închei cu gândurile mele pe care tu le-ai trecut aici în carte și pentru care eu îți mulțumesc încă o dată pentru tot ce ai făcut. Ai reușit să sintetizezi niște lucruri esențiale spuse de diferiți participanți la acest act, care aduc esența a ceea ce înseamnă Revoluția Lugojană. Și am spus eu așa, referitor la ce s-a întâmplat. Cei care înjură adevărații revoluționari nu merită să fie respectați de ceilalți. Din păcate mai avem astfel de oameni care fac astfel de lucruri. Păcat. Și păcat pentru ei. Păcatul să fie a lor. Trebuie să înțelegem un lucru. În 20 decembrie 1989, Ceaușescu era la putere și era comandant suprem al securității, miliției și armatei. Toți lugojenii care au ieșit în stradă în această zi, atât la Timișoara cât și la Lugoj, practic și-au riscat viața și viitorul familiilor lor. Și de asta revoluționarii lugojeni au stima noastră și ne aplecăm în fața lor spre a le mulțumi pentru ce au făcut pentru noi și cât vom trăi, vom fi mândri că am avut lângă noi bravi concetățeni. Să nu uităm. La 20 decembrie 1989, Lugojul era un oraș liber, iar la București, Ceaușescu era secretar general al Partidului Comunist și președintele României.
La 20 decembrie 1989, Lugojul a fost declarat de către revoluționarii săi al doilea oraș liber al Revoluției Române. Nu vor fi uitați niciodată eroii martiri lugojeni, Valentin Rosada, Daniel Brocea și Norbert Pongraț. Lugojenii au scris atunci una din cele mai glorioase pagini ale istoriei lor. Îți mulțumesc mult de tot, Tomiță, pentru tot ce ai făcut, pentru această întreprindere a ta, pentru această muncă extraordinară, o muncă de documentare formidabilă, pentru faptul că dai astfel ocazia și prilejul prin această carte ca în istorie peste ani oricine dorește să afle lucrurile esențiale și adevărate despre ce s-a întâmplat în Lugoj în decembrie 1989, poate oricând să le aibă la îndemână, să le citească, să se informeze și să trăiască acele momente de neuitat. Mulțumesc din suflet, te rog să transmiți și colegilor tăi, revoluționarilor lugojeni pe care știi că îi stimez atât de mult, îi iubesc și prețuiesc atât de mult, mă înclin în fața lor ca de fiecare dată, știu lucrul acesta, sunt convins, v-am la suflet permanent pe toți, să aveți un Crăciun binecuvântat, să aveți un an nou cu sănătate, cu fericire, alături de familiile voastre, de toți cei dragi. Mulțumim! Mulțumesc așadar, aici încheiem această emisiune. Vă aștept ca de fiecare dată în fața micilor ecrane. Vreau să vă spun un lucru, în 25, în seara de 25 decembrie, în seara în care cu toții suntem în familie, pentru că sărbătorim nașterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos, Crăciunul nostru drag. Dacă aveți puțin timp, stând la masă sau poate împreună cu cei dragi și cu prietenii, încercați să vă uitați și la ora adevărului. Pentru că va fi, așa cum v-am obișnuit de fiecare dată, o emisiune cu înalții ierarhi ai bisericilor istorice din municipiul Lugoj, o emisiune deosebită despre marea sărbătoare și marea bucurie a nașterii Domnului nostru Iisus Hristos. O seară frumoasă tuturor!